ziua, oameni buni! Iată-ne la totul despre zmeu. Astăzi o să vorbim despre ce zmeu este mai bun să fac și să-l înalți. Cum și, bineînțeles, zmeul cel mai bun ca să mă joc cu el. Pentru un începător, că pomă pe parcurs, după ce înveți arta zmeului, poți să faci ce zmeu vrei tu. Am explicat clar. Diferența este și un videoclip, zmeul mic contra zmeul mare și diferența între ele. Dar astăzi vreau să vedem care zmeu e mai bun să-l facem și să ne jucăm cu el. Înainte ca să faci un zmeu, trebuie să știi și ce sfoară ai. Că, așa cum am spus, sfoara nu trebuie să fie prea groasă ca să atârne și totodată dacă face burtă, nu joacă. Și nici prea subțire, că altfel când tragi și bate vântul tare, chiar îl pierzi. Deci, în funcție de sfoară, tu vei face și dimensiunea zmeului. Coala de hârtie are în general 1 metru pe 70. Deci din ea, dacă o tai la jumătate, o să ai 50, iar înălțimea 70. Dar acolo nu e bine până în 70. Am explicat în cursul meu care e cea mai bună dimensiune. Deci cam până în 65, pentru dumneavoastră 60, dacă de exemplu o să-l îndoiești pe margine, să zicem că vine 50, o să vină 48, 46, în funcție de cum îl tai tu, dar înălțimea trebuie să fie 60, 62, 60, 64, ca să fie dreptunghiular, fiindcă zmeul dreptunghiular joacă aproape orice, iar dacă îl faci mai pătrat, joacă mai mult cercuri. Deci noi avem interesul să execute toate comenzile noastre. Deci, dintr-o coală facem 2 zmeuri și deci vine cu ce îndoim acolo, în jur la 46, 48 pe lateral și lungimea cam 62, 63, 64 și nu mai mult. Este zmeul ideal. Așa cum am zis și nu mai stau să explic acum ce se face cu zmeul mare. Deci, noi acest zmeu îl facem doar ca să ne jucăm. Acesta este cel mai bun. Dimensiunile acestea sunt cele mai bune, că îl înalți foarte repede, joacă foarte repede și deci dacă faci un zmeu mare, cum toți vreau să fac un zmeu mare, nu. Acolo zmeul mare nu joacă, cum joacă cel mic. Și e greu și de înălțat. Bine, am arătat în anumite videoclipuri cele 2 metode foarte ușoare pe care le explic și oricine poate să le facă. Nu ar fi problema asta, dar zmeul mic, dimensiunea aceasta e cel mai bun. Cel mai simplu zmeu este cioacă. Nu-ți trebuie decât o oață, atâta tot, hârtie găsești. Nu cartonul bun, deci o hârtie, orice hârtie, subțire, dar de preferință foarte tare, să nu fie grea, deci, și cu ață poți să-ți faci o cioacă. Orice copil de 5 ani poate să facă în 5 minute sau acela de pai e puțin mai complicat, așa acela este foarte simplu și acela joacă mai bine decât cioacă și cioaca trebuie să bată vânt tare. Acela nu trebuie să bată vânt tare, le înalți foarte ușor. Tot de foarte mare importanță are și speteaza când faci un zmeu, ea nu trebuie să fie dintr-un lemn foarte greu, dar și trebuie să fie foarte, foarte elastică, altfel faci zmeu și nu e bun, nu se înalță, nu joacă, nu nimic. Și așa cum am mai zis, hârtia din ziua de azi nu mai e hârtie cerată cum era odată și e o hârtie foarte, foarte proastă, ca zic, să rupe imediat. Pentru nu e bună pentru zmeu, trebuie când te duci să vezi grosimea ei și să fie destul de tare, că altfel faci zmeul și vezi, în momentul când ai îndoi capul, vezi că pleznește, nu mai zic că în aer să spargi. Dar dimensiunea, așa cum am zis, a zmeului se face în funcție de sfoară. Adică exact sfoara trebuie să fie pentru zmeul respectiv, altfel ai probleme și nu joacă, nu face nimic. Deci ai întâi sfoara și până faci zmeul, sfoara trebuie să fie întinsă și când tragi se execută toate comenzile noastre. Deci nu faceți un zmeu dintr-o coală sau mai mare, deci sfatul meu este ca să faceți o jumătate de coală, cu aproximație, v-am dat cât de cât dimensiunile și dacă respecti nu numai această dimensiune, dar și cum să faceți speteaza, ce lipice mai bun, ce coadă mai bună și așa mai departe, că le explic în videoclipurile mele, atunci nu ai voie să greșești, vei avea un zmeu foarte bun. Atenție, deci un zmeu poate să fie foarte bun, dar dacă nu știi să-i faci, să legi sfoara la gura zmeului, garda, cum îi zic eu, atunci el nu vrea juca bine. Urmăriți în cursul meu să vedeți cum se face garda. Că nu va juca și nu se va înălța bine.
vei avea probleme cu el. El trebuie totdeauna să aibă tendința să sus, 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 el numai sus. Dacă îți duce stânga, dreapta sau jos, înseamnă că zmolan e bun. Atenție și la coadă, trebuie să fie printr-o stofă foarte ușoară. Poate să fie și un cerceaf dacă e ușor și pânza este bună. Atenție, nu legați floricele, cum leagă unii beți așa pe coadă, pe nu mai joacă. E o prostie, ei nu știu. Deci n-ai voie să legi floricele, benzi de pe coadă. Coada ține zmeul într-o poziție și chiar ajută să joace cercuri, cap, picaj, tot ce vreți. Odată ce se pune fel de chestii pe coadă, nu mai te ascultă, nu mai execută comenzile tale. După ce faci zmeul, este foarte bine să-i pui și o bujietoare, deoarece în momentul când tragi, acela e glasul zmeului și te ghidează în comenzile tale. De aceea există și un clip despre bujietoare și e și frumos totodată. Dacă vreți să învățați cum să faci un zmeu, cum se face garda la zmeu, gura zmeului, cum se înalță un zmeu de unul singur, cum te joci cu un zmeu, cum se rupe o soară foarte groasă, puteți urmări în cursul meu, totul despre zmeu, unde veți găsi niște date pe care nu aveți de unde să le luați, nu mai stă acei zmeurari de altă dată și deci aș vrea ca să învățați, să duceți mai departe tradiția acestui zmeu care de fapt ne reprezintă pe noi, nu acele tucaflețe. Acesta este zmeul nostru. Achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați-mi like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.